Doamne Dumnezeule, Tată Ceresc, plin de iubire și milă, vin înaintea Ta în această după-amiază de sâmbătă cu inimă smerită și recunoscătoare. Îți mulțumesc pentru această zi, pentru toate momentele prin care am trecut, pentru binecuvântările văzute și nevăzute, pentru ajutorul Tău din fiecare clipă. Îți mulțumesc pentru viață, pentru sănătate, pentru puterea de a merge mai departe, pentru oamenii pe care i-ai așezat în viața mea și pentru dragostea Ta care nu mă părăsește niciodată. Doamne, în această după-amiază îți încredințez toate grijile mele, toate gândurile care mă apasă și toate poverile pe care le port în suflet. Te rog, adu liniște acolo unde este neliniște, adu lumină acolo unde este întuneric, adu speranță acolo unde este descurajare. Întărește-mă, Doamne, în credință, ajută-mă să nu mă îndoiesc de planul Tău, chiar și atunci când nu înțeleg drumul pe care mă conduci. Dă-mi răbdare în încercări, înțelepciune în decizii și puterea de a face bine în fiecare clipă. Învață-mă să iubesc cu adevărat, să iert din inimă, să fiu bun și milostiv cu cei din jur, să aduc pace acolo unde este tulburare. Doamne, binecuvântează familia mea, pe cei dragi ai mei și pe toți cei care au nevoie de ajutorul Tău. Ocrotește-i, întărește-i și dă-le pace în suflet. Adu vindecare celor bolnavi, mângâiere celor întristați și speranță celor care și-au pierdut nădejdea. Doamne, fă din mine un instrument al iubirii Tale, un om care aduce lumină, un suflet care sprijină și încurajează. Ajută-mă să trăiesc fiecare zi cu recunoștință, să nu uit niciodată cât de mult m-ai binecuvântat. În această după-amiază de sâmbătă îți predau Ție tot ceea ce sunt și tot ceea ce am. Călăuzește-mi pașii, păzește-mi inima și rămâi cu mine în fiecare clipă. Îți mulțumesc, Doamne, pentru tot. Slavă Ție pentru toate. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.